Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un episod din Minecraft Skywars. Ăsta e episodul cu numărul 2. Toată ziua nu prea am avut timp și tocmai de asta filmez acum la ora asta. Cineva? Timp? Ceva? Așa. Bă, dar ce bă cu atâția ieșiți, bă? Aoleu. Ar fi să crezi pe survival, nu cu asta. Așa normal. Deci dacă vine cineva și aruncă cu mine acum de aici. Aceste imagini sunt adevărate. Nou record mondial, sare de 108 ori în 30 de secunde și nu a fost băgat în priză. Ce vreme ne aduce săptămâna cheie? Busul, bună seara, Busul. Bună seara, da. O să mă pui să fac... Stai că mă așteptam. Eu fac în Deci două putem să sopuri, luăm să știi. Să știi carne, sabia, că nu avem sabie. foarte mare lucru. Așa, și acum să-i dăm bice. Puțin mai rece, dar Sper să câștigăm meciul ăsta. după care să vedeți noastră că duminică vine o masă de aer cald aproape de țara noastră și se pare că iarăși se va... Ok, deci odată pe mapa asta, dar înainte să mă am găsit un topor de diamond. Și am făcut la kill-uri cu el. Indiferent. Nu am nicio bun. Adică nu sunt buni ăia. Și acum, let's go, let's do the fights. Nicolas. Nu-mi pasă cum îl cheamă. Îl cheamă cum îl cheamă. Bă. Eu trebuie să scot eu split control. Ok, uite-l pe ăla. Haide, bă, cât mai e, man. Bă, ce? Oh my god, să pun pauză până intrăm. Păi da, deci închem aici episodul că nu prea mai pot să joc. Că nu mai e nimeni pe server și dacă serverul e full. Uite că văd de data merge. Gata. Acum văd că merge. Și de data asta e noapte. Dar haide să intrăm. You are no... Bă. Te iubesc. Este a doua cea mai fericită zi din viața mea. Da, nu, deci nu putem să jucăm așa. Strângi și profită de luna ofertelor imbatabile. Citroen, durere în gât. Alege cu încredere Tantum Verde și întoarce-te rapid. Haide să... hai că de data asta merge și nu, de ce pe mapa asta? De ce pe mapa asta? Nu cred. Și mai jucăm și noapte. Măcar am primit bine de data asta. Bă, să luăm asta. Și asta. Casca avem mare. Deci ce mai găsim? Asta. Asta
la gold. Buți de renamat. Păi cam atât a trebuit de aici. Da. Lumea lui ăla. Iar nasul îți este înfundat, aliază-te cu Sinus, răceală și gripă. Bazat pe o formulă eficientă, ameliorează durerile de cap și creează sinusurile Hârboinic, de răceală și gripă. Teraflu Sinus, răceală și gripă. Eficient împotriva sinusurilor înfundate și a durerilor de cap. În farmacii cu un nou ambalaj. Acestea sunt medicamente. Citiți cu atenție prospectul. Credex îți dă motive de bucurie chiar în zilele mai puțin bune. Cu Credex e ușor să cumperi orice produs dorești din magazinele Nether School. în rate sau cu cardul de cumpărături. Credex, un pas pe mai bine. Războaie între ce pot rata toți săriștii euro, cum a fost numit Gâlcă, antrenor la Espanyol, și pe cine cumpără din România. Și aceste imagini sunt adevărate. Nou record mondial. Bă, De 100 octombrie 30 de nu-mi septembrie. place pe mapa asta. E adevărat că la Angie poți să au creditul de nevoi personale, nu? Da, poți, pe loc. Și că poți să ieși cu el acum? Da, poți. E că pot să am o dobândă bună? Da, poți. Este adevărat. Da, domnule, poți. Dacă nu știi pe asta, poți să vă scot la o cenă romantică. Da, poți, da. Angie personal. La Angie și ești cu bani pe loc. Da, deci chiar nu îmi place pe mapa asta. Ritmul tău zilnic poate fi afectat de o durere în spate, de dinți sau de cap. Poți combate eficacitatea lui Nurofen Forte. Cu doza maximă de substanță activă disponibilă fără rețetă, Nurofen Forte țintește sursa durerii, acționând acolo unde este nevoie. Nurofen Forte, ținta lui este durerea. Acesta este un medicament. Citiți cu atenție Până nu stăm pe el sau în el. Dar să facem așa, un screen aici, așa. Ca să ceva gen așa. Uite așa. Nu. De așa, cu sabia asta de lemn. Să vezi ce frumos arătăm noi cu sabie de lemn. Deci dați așa. Distracția sună A, dar stai că poți să pui și fără crouch. pe orange.ro și primești până Așa. la de 4 ori mai multe avantaje la opțiunea pripei aleasă. Și? O să pot să-mi fac de iubi un Crăciun de bine? Da, poți! Noaptea ai visat, ziua ai aplicat, pe loc creditul ai luat. ING personal. Intră acum la ING și ieși cu banii pe loc. Câștigă săptămânal 2 telefoane Samsung Galaxy pentru tine și prietenul tău. Sau sunt grupe. A vrut să joace în prima ligă. Știu că pentru asta are nevoie de timp și de grija mea. De aceea, Nu mai avem cablul ăsta. O nutriție A, perfect adaptată pentru a susține să vedem ce... sănătatea fizică de Luăm bun ăsta. Și care ăsta luăm bun de aici? Și blocuri. Și asta. Acum poți să faci cadouri cu adevărat originale. Tehnologie, design inovator, almesnic cu plat de sticlă sau de lemn sau altceva. Cu cardurile cadou de la Dedeman ai peste 45.000 de posibilități să fii original. Spre exemplu, biblioteca 4 Venger Sonoma la doar 499 lei. Dedeman, dedicat planurilor tale. Bă, ne ține bine de asta. Dar nu pot să filmez mai mult de 15 minute. Adică eu am memorie în telefon, dar nu știu de ce nu mi-l primește YouTube și chiar e n-ar. Hai bă, pune odată.
Bucură-te de cele mai tari piese împreună cu prietenii. Mamă, de-abia aștept să vină semestrul al doilea la școală. 99 ceva nou în fiecare săptămână. Stai. Să băgăm split control-ul ăsta. Roboții au adus cadou căpuși. Roboții au permit mașini. Le-au plecat la Polul Nord. Să le caută pe mățăciu. Au adus unde de vadă un fular. La o ceacă. La sorbă de mamaia și de tataia. Copiii au decis, noi facem să se Deci nici cu asta nu pot. Deci habar n-am ce să fac aici. și televizoare în rate. Sună la 1930 sau vino în magazine. Telecom, experiențe împreună. Pentru o viață sănătoasă, Așa, mă. consumați zilnic minimum 2 litri de lichide. Știi, mi se pare că seara asta are Master Chef, adică da, are. Riscăm și aici nu mai punem câteva blocuri. Wow, cât bulan! Nici de aici nu avem ce să luăm. Asta e bun. Și pe asta și mai e cineva? Bă, văd că nu mai e nimeni pe aici. Știu că va ieși scandal. Asta e, a declarat Regecamp. Să nu ne imaginăm că un jucător va putea să fie I am selecționat pentru Euro. winner. Să întrebăm, poate de răspunde cineva. Iordănescu îi propune lui Regecamp ca Steaua să meargă în campionatul de iarnă cu Naționala. Nu ar fi nicio problemă și nici becarii nu fac de bani. Convocarea la echipa națională aduce la fiecare club pentru fiecare jucător în jur de 27.000 de euro. Probabil că el mizează Cum fac să ajung la chesturile alea? domnul Becar. Asta ne nu mai avem ce să facem. Așa screen, știi? Dar pe cam atunci cu acest episod, dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like. Iar noi ne vedem desigur data viitoare.